Încă un caz de doping în promoția Glory. Lituanianul Serghei Masloboiev, care într-un trecut nu foarte îndepărtat i-a învins pe Bogdan Stoica și pe Ștefan Lătescu, a fost depistat pozitiv și a fost suspendat un an. Promoția Glory a anunțat oficial suspendarea lui Masloboiev, care a fost prins dopat la examenul efectuat după gala Glory 100 din iunie 2025, în care lituanianul l-a învins pe marocanul Tariq Babez, pe care l-a trimis la podea de 3 ori. Masloboiev a negat că ar fi luat conștient substanțe dopante, dar analizele au arătat că în sângele său s-a găsit stanozolol, un anabolizant interzis de WADA, Agenția Mondială Antidoping. În consecință, meciul cu Babez a fost declarat no contest, iar lituanianului i-a fost retrasă centura de campion la semigrea. Cu câteva luni înaintea meciului care i-a adus suspendarea în toamna 2024, Masloboiev i-a învins în Glory pe românii Bogdan Stoica prin knockout tehnic și Ștefan Lătescu la puncte.